Tățile erau nesemnificative. Are rol de conservant, prietenii mei gurmanzi, nu mai spuneți la nimeni. Vă salut, prietenii mei gurmanzi, după ce v-am prezentat anul trecut Zacusca fără coacere, anul ăsta m-am întors la curte și o să vă prezint zacusca, cea mai veche rețetă pe care o cunosc eu de zacuscă, de vinete, făcută la Sebi acasă. Încep să vă prezint ingredientele, haideți să vedeți cum o pregătesc. Tocmai am venit de la piață, am găsit gogoșar toate ingredientele, haideți să vedeți ce folosesc astăzi la această rețetă. O să folosesc rețeta din Rețetarul General din 1962, este o rețetă de zacuscă foarte veche și am modificat-o foarte puțin, o să vă arăt. Am 3 kg de vinete, 2 kg de gogoșar, aici folosesc 1 kg de ardei grași, roșu sau verzi, eu am ales verzi. Ceapă 2 kg, în rețetar scria 500 de grame de bulion, eu am ales aici 1 kg jumate, 2 kg de roșii zemoase, o să le radem imediat, o să vedeți, le cojim și le scoatem sucul, 500 de ml de ulei, 2-3 foi de dafin, o linguriță de piper, vă las scrise ingredientele sub acest video și sare. O să folosesc ceaunul meu de fontă și imediat trecem la coacere. Și astăzi o să le coc la cuptorul cu lemne. Voi dacă vreți puteți să le coaceți de seara, să le lăsați până a doua zi. Încep să le coc ca să am timp să pregătesc celelalte ingrediente. Gata, le-am pus pe tăvi, am avut cuptorul încins bine la început cu flacără, ia uitați acum frumos ce s-a stins și acum le punem aici, cuptorul cu lemne, le băgăm pe amândouă și le lăsăm să se coacă bine. Dacă nu aveți cuptor pe lemne, pe jar, la grătar sau pe plită sau în cuptorul de acasă. Haideți să continui. Eu am scos apa fiartă, vedeți, am scos aici apa fiartă, tot în cuptor am încins-o și acum punem roșiile în apă fiartă ca să putem să le cojim mai bine. Bun, le lăsăm, le opărim puțin și imediat o să le cojim. Dură mare la cuptor, mai avem puțin, le-am întors. Ia uitați, roșiile după ce s-au opărit, uitați cât de simplu se curăță. Aproape că nici n-ai nevoie de cuțit să le cureți sau să le... Vedeți? Le pun aici. Acum, odată curățate de coaje, eu o să trec și să le rad. Puteți să le dați prin robotul de bucătărie, să le rade, să le tăiați vinetele și am pregătit cuptorul pentru pizza, că aici, uitați, concurs de pizza, copiii mei pregătesc pizza. Am aici gogoșarii, focul imediat o să-i dau drumul, îi lăsăm să răcească, îi curățăm și îi lăsăm să scurgă. Ce vreau să vă spun, dacă vreți, coceți cu o zi înainte, lăsați să scurgă și a doua zi doar începeți la zacusca. Bun, am ras roșiile între timp ce vinetele și ardei stau la răcit. Eu curăț ceapa și o las aici în apă rece și dacă vreți să-i puneți puțină gheață, astfel când o tocăm, să nu ne ustre ochii, că ați văzut că eu mereu plâng, prietenii mei gurmazi. Dar îmi place și să plâng. Haideți, curățăm ceapa, după care o tăiem mărunt. Avem ceapa curățată, i-am pus puțină gheață aici să stea și acum luăm gogoșarii, ardeii și vinetele și le curățăm de pieliță. Am terminat cu ardeiul, acum curățăm vinetele și le lăsăm și pe ele la scurs. Avem vinetele la scurs, totul pregătit, acum ne-a rămas să luăm ceapa. Încet, încet am ținut-o și în apă rece să nu ne ustre ochii, prietenii mei gurmanzi. Așa. Și acum începem să o tăiem așa încet, încet, cum putem fiecare să o tăiem mărunt. Da? Mai mică sau mai mare. Așa. Facem aici o crestătură și încet, încet, aici, fără grav. Haideți. Tocăm ceapa și începem că focul este aprins. Dacă vreți să nu vă chinuiți să tăiați aici 2 kg de ceapă și n-aveți chef, folosiți robotul de bucătărie cum am folosit eu anul trecut la rețeta de zacuscă fără coacere și ați văzut că acolo nu trebuie să munciți atât de mult și o să obțineți un rezultat. Ceapa este tăiată, am scurs bine gogoșarul și ardeiul de zeamă, pentru că avem nevoie de ea dacă este nevoie. Și acum iau gogoșarul și ardeiul și o să-l tai așa în cubulețe micuțe, da? Haideți! Nu vă plictisesc, pe totul pregătit. Aici am ceaunul, focul s-a stins puțin, vedeți? Îl lăsăm așa. Iau uleiul. Și spre deosebire de rețeta de zacuscă fără coacere, unde am început cu roșiile, vă rog să o vedeți dacă nu, aici începem cu uleiul. Adăugăm uleiul aici în ceaun și lăsăm să se încingă. Acum când s-a încins uleiul, îi adăugăm ceapa și le lăsăm să prăjească bine. Ia, filmează aici, te rog frumos, cameramanul meu. Așa. Avem gogoșarul și ardeiul tocat, câine taci. Avem ceapa pusă la foc și aici cu un satâr sau cu un cuțit de lemn luăm vinetele, așa, și le tocăm mărunt. Bun, filmează-mă să le spun ceva prietenilor mei gurmanzi. Vă dați seama că eu aici nu o să lucrez singur, pentru că acum eu trebuie să mă duc imediat la foc. Și aici am băgat toată echipa. Uitați, câinele doarme, copiii muncesc, cameramanul filmează, muncim în familie, prietenii mei gurmanzi, că altfel nu poți să faci nimic. Haideți! Le toc repede și mă duc înapoi la ragăț. Am tocat și vinetele, uitați ce fac, le pun puțină sare așa pe deasupra. Ceapa încă se rumenește, ia filmează prietenul meu gurmand cățelul și vină încoace, te rog frumos să vedem cum se prezintă
cum se prezintă ceapa. Uite ceapa, are aproape 10 minute, vedeți? O lăsăm să-și ia o culoare frumos aurie și continuăm. Bun, ceapa a luat o culoare frumos aurie și acum vă arăt trucul care vi l-am arătat anul trecut la zacusca, fără coacere. 3 pietre înăuntru în tuci, bine spălate, pietre de râu, ascuțite cum vreți, ca să nu se lipească. Bun, le adăugăm înăuntru și acum adăugăm tot gogoșarul și ardeiul cu tot cu zeama care și-a lăsat-o. Haideți să vedem, le amestecăm, le adăugăm puțină sare și le lăsăm în continuare să fiarbă. Vedeți? Aceste pietre nu ne lasă să se lipească pe foc. Hai, doar puțin ardeiul deoarece sunt coapte, nu au nevoie de multă fierbere și adaug vinetele imediat. Deci ceapa, ca să vă spun, în funcție de foc, în funcție de tuci, de tot ce aveți, în cazul meu a stat 10 minute ceapa până s-a rumenit frumos, am lăsat 5 minute și gogoșarul cu ardeiul să-și tragă un pic apa și acum adaug și vinetele și le lăsăm împreună la fiert să scadă. Iară o să le adaug puțină sare. Le adaug cele 2 frunze de dafin și piperul boabe. Haideți să vă explic cu piperul boabe. Eu am folosit și piper praf, piper proaspăt măcinat și piper boabe. Piperul boabe poate deranjează puțin în borcan, dar gustul îl lasă mult mai bun. Bun, acum depinde de câtă apă aveți, ce foc aveți, vedeți, 15-20 de minute le-am lăsat și eu acum îi adaug sucul meu de roșii, roșiile rase, sau dacă puneți bulion, puneți mai puțin, doar 500 de grame de bulion. Le amestecăm și le lăsăm la foc mic, încet, încet să fiarbă până scad. Ia uitați, ia filmează aici, te rog. Vedeți? Încă mai fierbe. Și a tras tot lichidul, haideți să o amestecăm puțin, ca să vedeți. De aceea vă spun, timpul de fierbere, în funcție de foc, în funcție de ceaun, de tot ce faceți. Așa o să o las eu în acest moment. În cazul meu a fiert între o oră jumate, o oră 40 de minute. Zacusca este încă fierbinte, o punem în borcanele bine dezinfectate. Odată umplu borcanul, i-am pus capacul, o întorc cu fața în jos și le punem aici. Continui cu celelalte. Aceste borcane eu acum o să le acopăr cu cârpă și le las așa până mâine dimineață să răcească. Ați văzut, data trecută le-am băgat la cuptorul încălzit la 250 de grade, le-am lăsat până dimineață, până s-a răcit cuptorul, sau puteți să le băgați la baie Maria. În cazul meu, pe aceste borcane nu le prinde revelionul și nu am nevoie să le pasteurizez. Gata, după muncă și răsplată am terminat. Aici avem produs final, 5 kg de zacuscă. Aici mi-a rămas puțin, să o probez imediat. Ce vreau să vă spun? Filmează, te rog frumos aici, pietrele, lăsați-le pentru data viitoare, vedeți, nu s-a lipit nimic în tuci. Ce vreau să vă spun înainte să închei, pentru că primesc multe întrebări la zacusca fără coacere Sebi, cei care o căutați în internet. Mă întrebați de ce am pus oțet și zahăr. Ați văzut, cantitățile erau nesemnificative. Are rol de conservant, prietenii mei gurmanzi, nu mai spuneți la nimeni. Haideți să o probăm. Ia uitați aici. Data trecută le-am dat prin mașină, s-au făcut mai micuțe. Ia uitați, astăzi le-am tăiat la mână și acum trecem la momentul cel mai așteptat. Iar am lovit-o cu zacusca asta, prietenii mei gurmani, și vă promit că la anul o să facem o zacuscă cu fasole. Ați văzut, n-am pus morcov, n-am pus usturoi, n-am pus multe lucruri. Puteți să îmi spuneți, dar data viitoare schimbăm rețeta, facem diferit. Haideți, vă pup, nu uitați oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți, poftă mare! Vă pup, prietenii mei gurmanzi, sunteți iubiți!